Salutare, bine ați revenit pe canal. La mulți ani tuturor, Andrei, Andreea, să aveți o onomastică cât mai plăcută astăzi. Înainte de culcare, poate vă uitați și la videoul meu. Un like și un subscribe mă ajută foarte mult. Dacă ne uităm așa rapid pe piața cripto, e indecisă astăzi. Unele altcoin-uri sunt pe plus. XRD plus 9,1. OMX plus 9, IOTA, marele câștigător, plus 37,5%. Are legătură cu știrea care am prezentat-o ieri în acel video, unde apare pe copertă, ca să zic așa, Cristiano Ronaldo, Injective plus 5,3, Theta plus 8,2. Altele sunt în corecție, până la urmă nimic deosebit, o chestie, e o zi normală, banală în spațiul cripto. Este ultima zi a lunii noiembrie, și la cum arată piața, Bitcoin va închide încă o lună pe plus. Acum, dacă ne uităm în istorie, cam cum au fost lunile pe Bitcoin, la ce să ne așteptăm? Vedem aici luna decembrie 2023, încă nu știm, nici măcar lumul meu de cristal nu știe, doar are ceva zvâcniri, vă zic imediat ce crede el. Și ne uităm cum am avut în ultimii 10 ani, 9 ani, că doar 10 la, nu 10 ani. 2013 a fost pe roșu decembrie, 2014 la fel roșu, 2015 verde, 2016 verde, 2017 verde, 18 roșu, 2019 roșu, 2020 verde, 2021 roșu, 2022 roșu și acum oare cum ar putea să fie decembrie? În 2023, Dane, ce zice globul tău de cristal? Păi, globul meu de cristal îmi spune că ideal, ca să avem așa șanse și probabilități să nimerim, să fim cică norocoși, e să ne uităm acum 4 ani cum a fost, adică în 2019, dacă mergem pe aceeași gândire de ciclu de 4 ani pe Bitcoin și să vedem ce am avut atunci. Am avut octombrie verde, noiembrie roșu și după aia roșu. Acum, hai să. Deci asta nu ne ajută, pentru că ne-am avut verde și verde. Unde am mai avut noi verde și verde? Și octombrie și noiembrie. Păi, în 2013, dar e atât de la începuturile Bitcoin încât nu mă interesează. În 2017, aici era spre, de asemenea, era spre vârful de bull market, nu mă interesează. Și atunci rămâne un singur an, 2020, unde am avut verde, verde și iară verde. Și atunci, sunt șanse să avem și decembrie verde, dar și dacă va fi verde, nu mă aștept să fie așa spectaculos. Sau, s-ar putea totuși să fie spectaculos. Acum, dacă stau și mă gândesc, că în 13 decembrie, ultima ședință de politică monetară a celor de la Fed, Jerome Powell nu va majora în continuare dobânda de politică monetară, am fi pe acel flat, ca să zic așa, țin dobânda nemișcată și dacă ne uităm așa în istoric, nu mai reiau încă o dată ceea ce am zis în atâtea videouri, vă uitați în trecut, piețele au continuat să crească și atunci sunt șanse mari pe Bitcoin să avem verde și luna decembrie. Ui, că am zis-o. Acum, dacă nu-mi iasă și nu va fi așa, dați vina pe... Vă arăt acum pe ce, nu pe mine. Acum că știți pe cine să dați vina, sau pe ce, că e un obiect, e acel glob de cristal. Deci eu, dacă nu iasă, nu, eu sunt perfect, eu am zis tot ce trebuie, globul de cristal e de vină. Acum trecem peste momentele mele de glume nu prea reușite astăzi și ce vreau să vă arăt. O știre care a venit astăzi e caldă ca pâinea la magazin. Inflația în zona euro scade covârșitor la 2,4% sub așteptări. Ce chestie și în Europa inflația este rezolvată, la fel cum este în America de multă vreme. Am avut high-ul pe inflație în iunie 2022, vă dați seama cât a trecut. Și ne uităm, citim repede știrea. Inflația anuală în zona euro s-a răcit la 2,4% în noiembrie față de 2,9% în octombrie,
sub estimările specialiștilor, adică sub forecast-uri. Prin urmare, nici specialiștii nu au de unde să știe viitorul și atunci nu vă așteptați acel glob de cristal al meu luat de pe AliExpress la mega ofertă. E atât de bun cum se laudă el. Și acum, core inflation, ceea ce ne interesează și pe noi, și pe americani, și pe europeni, a scăzut de la 4,2 la 3,6% și ce se întâmplă? Ce pot să pregătească? Hai că vă zic eu, așteptări pentru rate cuts, adică pentru pivot, la fel cum a zis și unul din membrii celor de la Fed. Am prezentat ieri, simt că sunt tot așa în ceață, că nu v-ați uitat la video meu, deci vă rog eu frumos, uitați-vă la videoul de ieri, chiar dacă este cu Cristiano Ronaldo pe thumbnail, pe copertă, cum vreți voi să-i ziceți. Nu este despre fotbal acel video, este un video despre știri în care am avut și ce a zis un domn, cred că Waller, îl cheamă, de la Fed și exact același lucru l-a zis. Dacă inflația continuă să scadă, ne așteptăm la rate cuts. 2024 o să fie un an foarte, mega, cum vreți voi, interesant. Numai bani să aveți. O să cumpărăm până ne săturăm. Și acum, o știre este de acum două zile. Am primit și un comentariu la un mesaj. Auzi un comentariu la un mesaj. Un comentariu la un video în care cineva mă întreba, un urmăritor, și mulțumesc că îmi urmărește videourile și vouă că acum vă uitați și urmăriți și dați like și subscribe și mesaj. Ajutați fraților algoritmul că mă omoară. Cei de la SEC au amânat și cu încă o lună decizia pentru a aproba sau nu Bitcoin ETF acel de la Franklin și îi spun cu o lună înainte de deadline. Și toate ETF-urile ar trebui acum să fie aprobate în același timp. Și acum, SEC, adică the Securities and Exchange Commission, announced the approval delay before the deadline of January 1. Acum, SEC a anunțat că a amânat aprobarea până la deadline-ul de 1 ianuarie. Acum, sunt foarte multe așteptări din piață că în ianuarie, nu mai știu, până în 10 sau în 15 ianuarie, ceva de genul, e deadline, și uite, 10 ianuarie, și acolo toate ETF-urile de pe Bitcoin vor fi aprobate așa pe bandă rulantă. Acela este deadline, trebuie să le aprobe, nu se mai întâmplă nimic. E deadline, frate, deadline înseamnă trebuie să vii, frate, cu o decizie. Gary, lasă-ne. Și că ce cred eu? N-ai să vă zic ce cred eu. Nici măcar nu urmăresc așa intens chestia asta cu ETF-uri și așa mai departe. Ați văzut că de jumate de an ne bombardează, ne spamează toți influencerii și toate conturile, nu știu dacă-s boți sau chiar oameni, pe Twitter, de efectiv, vine să vomit, tot cu vine ETF-ul, vine ETF-ul, se aprobă ETF-ul, aoleu, devine ETF-ul și să facă, să bage fomă în oameni. Acum, cei de la SEC, dați seama, un deadline. Dar și acel deadline pot să vină și să zică amânăm din nou pentru că nu știu ce, că nu suntem pregătiți, că bla bla. Aceste deadline-uri trebuie să le, cum le compar eu. La fel cum în România, nu știu cum e în alte țări, că mă urmăriți din mai multe țări europene, eu dacă mă duc acum și fac o plângere, să zicem, la, sau o solicitare la primărie, la urbanism în Sibiu, că vreau să îmi fac, nu știu ce, penthouse, că o să fiu milionar din cripto, ei, conform legislației, sunt obligați în termen de 30 de zile să-mi dea un răspuns. Este un deadline. Ați v-ați prins cum fac legătura. Dar asta nu înseamnă că în 30 de zile, gata, primesc aprobarea sau reject-ul. Nu. În 30 de zile maxim o să vină cu un răspuns prin care ei pot să zică bla bla bla, îți mai trebuie ceva, mai nu știu cum, și amână în continuare termenul și dau mai departe și atunci. Și chestia aceasta cu SEC. Pot să fie încă o metodă de a tergiversa. Acum, oricum, șansele sunt tot mai mari să se aprobe curând, mai ales că Binance, știți ce s-a întâmplat cu CZ, nu mai reluăm știrile și atunci calea este liberă pentru ETF-uri. BlackRock și-a atins scopul. Cine ar fi crezut că Binance are vreo șansă în fața BlackRock? S-a cam înșelat și atunci, și dacă vine și dacă nu vin ETF-urile, ce mă interesează pe mine, ce urmăresc acum? Fed.
Fed mișcă piețele. Fed a dat topul în 2021. Fed dă în continuare ce trebuie în piețe pentru a continua raliul. Și acum să vă mai arăt ceva tot legat de Bitcoin. Avem aici un grafic frumos ca să vedeți ce îmi place mie să urmăresc. Nu sunt atât de fascinat de grafice. Mi se pare mai important să știi în ce moment te afli într-un ciclu macroeconomic decât... Aoleu, aoleu, am mai scăzut cu 100 de Bitcoin. Ajunge la suport, aoleu, aoleu. Ce chestii pentru începători. Sper că nu v-a supărat pe mine. Și vedem aici Bitcoin held by funds, adică Bitcoin deținut de fonduri. Și vedem cum arată din 14 august. De la 50.000 am avut de tot în jos, în jos, în jos, în jos. Am ajuns aici aproape la, să zic, 12-13 octombrie, un bottom. Și după aia, tot în sus, baby, aproape 858.000 de Bitcoin față de 50.000 în august, 14 august. Frate, cum arată asta? Ce vă spune chestia asta? Că instituțiile acumulează Bitcoin. Nu mai pot ele de aceste ETF-uri sau nu. Cine vrea să acumuleze Bitcoin ca instituție, poate, deja n-are nevoie de niciun spot ETF. Aceste spot ETF-uri sunt doar pentru a face bani marile instituții din lumea asta, adică BlackRock, să-ți bage mâna și în borcanul cripto, mierea asta, la fel cum sunt cei mai tari. Am mai zis, dar vă zic, poate n-ați prins videole toate și nu vă uitați. Și vă iau de urechi dacă nu vă uitați la toate videole mele. Deci, BlackRock are cele mai mari ETF-uri pe bursă din lume. BlackRock are printre cele mai mari, sau cred că tot așa, cele mai mari ETF-uri pe partea de obligațiuni. BlackRock e băgat în toată lumea asta. Unde e de făcut bani, BlackRock e deja. Și atunci, credeți că ar fi ratat să facă bani din spațiu cripto? Credeți că managerii de acolo nu sunt lacomi? Sunt la fel ca noi, doar că au mai mulți bani și mai mult creier. Acum nu vă spărați că și eu sunt categoria cu voi, cu retail-ul. Cei mari, cum e BlackRock, ei nu sunt degenerați să caute nu știu ce monedă care să face 100x. Nu, pentru ei e suficient să ia 0 și nu știu cât o să fie fee din Bitcoin, din Ethereum, că o să apară ETF-uri și pe Ethereum. Aveți numai un pic de răbdare, o să apară ETF-uri și pe top altcoins, o să vedeți. Va fi acolo Matic, poate Solana, poate da. Mai durează destul de mult până o să vedem și ETF-uri pe altcoin-uri și atunci BlackRock vrea să ia, să-și ia partea, comisionul. Tu când cumperi pe bursă ETF-uri, să zicem S&P 500, Nasdaq și așa mai departe, în caz că ați văzut sau nu, ai o taxă de administrare, acum e mică pe multe, cam 0,07% pe S&P și 0,22% sau 0,33% pe Nasdaq. Din toți banii care tu investești, acei bani merg la acel fond, adică la BlackRock. Și acum hai să facem calcule, știm că tu investești, ipotetic, nu știu, 1000 de euro în fiecare lună pe bursă, nu? În, hai să zicem, Nasdaq. Într-un an te-ai investit 12.000 de euro, mulțim cu 0, cât e 33, că atât am văzut că e pe iShares pe Nasdaq. Și tu în fiecare an cotizezi celor de la BlackRock, doar pentru că cumperi ETF-ul lor, 39,6 euro. Hai să rătugim 40 de euro. 40 de euro ori, credeți-mă, sunt sute de milioane de oameni care investesc în bursă, la fel o să fie și în cripto. Toți banii ăștia o să se adune și o să ajungă la BlackRock. Și acum dacă ne uităm, putem aici vedea și ce fonduri care sunt aici adunate și le vedem cu verde. Acum puneți pe pauză videoul și le citiți voi. Nu stau acum să citesc toate fondurile de aici. Și că acum am încheiat prima parte din videoul meu, așa de început, trecem la ce am mai filmat în ultimele zile și după aia direct pe grafice. Haideți să vedem așa rapid ce am mai filmat în ultimele zile pentru membrii, de ce altcoinul meu nu crește ritmul pieței, cum putem găsi vinovatul și aici am prezentat exemplu concret pe cifre pe Filecoin, dar puteți analiza și aplica informațiile pe orice altă altcoin. Un video în exclusivitate doar pentru membrii din categoria investitori, cum mai putem găsi monede noi în spațiul cripto.
Mai are vreun viitor Ethereum L1 dacă va rămâne scump și lent? Vitalik și-a bătut joc de noi. Și acum, tot așa, pe partea asta deveni pasiv, am comparat imobiliare, dividende, staking și am zis încetați să mai ignorați viitorul, dacă funcționează sau nu diversificarea excesivă în cripto. Și la fel aici am analizat și pe bursă și în cripto, inclusiv pe portofoliul meu. Prezentare proiect Avail, care este concurent direct Celestia și așa mai departe. Până la urmă, dacă vă interesează, vă costă doar 10 lei și aveți acces la toate videourile mele. Și marți aceasta la ora 8 am avut live, 2 ore și 9 minute. Titlul a fost ce facem în 2024 la pivot, ce strategii putem aplica, eu ce voi face. Deși era să ratez acest live, să nu-l mai fac, a rămas cu mașina pe Valea Oltului, ghinioane maxime, asta e. Așa că când ai o mașină veche, Opel Corsa, și ți se strică motorașul de la ștergătoare exact când plouă și ninge și ai coloană de tiruri în spate și te claxonează și te înjură toți, în fine. Până la urmă am reușit să ajung acasă, am făcut și acest live, deși era rupt de oboseală și 2 ore și 9 minute, să vă zic așa în mare despre ce am discutat. Am prezentat cum văd eu care ar fi variantele pentru pivotul din 2024, cum ar putea să facă fiecare, cum să reacționeze și cum să se poziționeze, mai corect spus. După aia am prezentat cum putem calcula care ar fi un top realist pe Solana în 2025 și aceeași abordare, gândire poate fi aplicată cu succes și pe alte altcoin-uri. Și ulterior, discuții, ca de fiecare dată, în fiecare marți, la ora 8, câte live-uri am avut până acum, 15 live-uri, în fiecare săptămână, o singură dată am ratat live-ul. În marți, atunci cu Halloween, când, efectiv, șeful casei, Victor, copilul, a zis, tată, azi îmi chem prieteni, fac ceva pe live-ul tău. Și atunci m-am bucurat că membrii canalului au înțeles și nu s-au supărat. Acum nu stau să vă mai arăt și ce discutăm pe grupul de Telegram, sunt foarte, foarte multe informații, ați văzut că am mai pus așa prin screen-uri și prin alte videouri. Efectiv, e o comunitate super faină, oameni adevărați, suntem așa împărțiți ca la fabrică pe, cum să zic, pe schimburi. Eu postez și scriu mult dimineața, puțin la amiaz, alții când eu dorm de zor, ei bagă în tura de noapte, postări până la 2-3 dimineața și postări interesante, se caută intens, analizăm, discutăm despre monede noi, care o să apară în cripto, monede care au apărut și încă n-au pompat, se axează foarte mulți membri pe partea aceasta de gaming, foarte multe proiecte pe care fiecare le scrie, în care a investit sau în care vrea să investească și cumva noi facem așa un schimb de informații. Fiecare dă de la el ceva, nimeni nu ține secrete. Ar fi culmea eu să țin secret în ce monede investesc sau altcineva, până la urmă, de aceea am creat și grupul de Telegram și grupul de membri împreună să dăm înainte, să facem bani în spațiul cripto, să evoluăm, să nu mai avem, adică să nu mai facem greșelile pe care le-am făcut și eu am făcut o grămadă de greșeli în spațiul cripto și în bursă înainte. Sunt și alte persoane care recunosc și pe grup, am greșit atunci, am greșit acolo și împreună, sharing is caring, cum zic americanii, informația ne va ajuta să facem bani împreună. Dacă vă interesează să vă alăturați, să mă sprijiniți, tot ceea ce fac, toată munca mea, știți ce trebuie să faceți, sunt doar două categorii, 10 lei și 30 de lei. Cei care vreți doar 10 lei, nu vi se pare că merită mai mult. Aveți acces la toate aceste videouri în avantpremieră, totul în afară de cele cu exclusiv. Cei care vreți să investiți mai mult, 30 de lei, vedeți și ce înseamnă exclusiv. Aveți acces și la live-uri, aveți acces și la grupul de Telegram și așa mai departe. Acum, dacă mi-am făcut reclamă pentru canal și acum poate pe unii dintre voi vă deranjează că lasă-ne, Dane, scutește-ne cu reclama la canalul tău. De ce o fac? Păi, pentru că eu nu o să accept niciodată reclame din partea exchange-urilor, nu o să vedeți pe aici. Am un link, un referral, bro, la Bybit, la nu știu ce exchange, facem împreună, vă dă premiu, nu, este chestii mizerabile, asta e părerea mea, încă e la modă, se întâmplă și pe YouTube.
străin, adică YouTube-ul din străinătate și tot ce înseamnă YouTube din România, chiar și de la conturi noi de YouTube, deci nu vorbim de 50.000 de urmăritori, de 80.000 și la cei mai mici, sub 6.000, sub 10.000, aceeași placă, am un curs, dacă intri în academia mea, te învăț trading, te nu știu ce, te faci milionar sau eu folosesc Bybit, acum e o campanie, dacă intri de pe linkul meu împreună, îți dau, faci, dregi, pe bune, este chestii, aș fi crezut că am trecut peste etapa asta din prosteala oamenilor, dar știți cum e, nu-i prost cine cere, e prost cine dă. Și acum hai să trecem și la grafice. Dacă vreți să mă susțineți, Bitcoin, nu o să stăm foarte mult, pentru că am analizat deja în videoul de luni. Dacă vreți așa mai în detaliu, vă uitați la videoul de luni. În continuare, rămân pe scenariul că o să spargă și o să ia suport pe termen scurt și în decembrie o să-l vedem peste 38.000. Candelă plină. Momentan a încercat de câte ori? O dată, două, trei, patru, mă, una, două, trei, 4, 5, 6, uite, eu ziceam ca 5 ore, oare ce se întâmplă, mă așteptam să țină, n-a ținut, deci am încercat de 6 ori. Hai să desenăm, a 7-a oară, e mai cu, acum văd că nu desenează, trebuie să dau refresh, a 7-a oară ce credeți, are forță sau tot așa reject? Acum hai să vă explic cum sunt și cum se analizează probabilitățile în analiză tehnică, chiar dacă sunt investitor, și, sau și voi sunteți investitori, trebuie să avem și noțiuni și de trading pe lângă pattern-uri și așa mai departe, numai reau că e un ascending triangle și așa mai departe, cât timp ține această linie de trend. Trendul este în continuare ascendent pe Bitcoin. Acum, dacă ne uităm în istorie, luați câte grafice vreți voi pe o grămadă de active și care au fost cele mai mari șanse, probabilități, acest pattern să se spargă în sus sau în jos, o să vedeți că procentul covârșitor este pentru în sus. Și atunci, când stai și pui cap la cap, deci nu, aici nu discutăm doar că pattern, gata, eu știu, nu. Pattern-ul zice că e un scenariu care se sparge în sus, adică un scenariu bullish. Dar ne uităm în viața reală, ce se întâmplă în următoarele 2 săptămâni. Avem ședința de politică monetară a celor de la Fed. Ce se va întâmpla? Deja șansele e clar că aia se va întâmpla. Nu vor mai majora dobânda de politică monetară. Oare chestia asta cum a fost în trecut, în istoria piețelor? Bullish sau bearish? Vă zic eu, bullish. Și atunci, acest tipar, la un moment dat, trebuie să se spargă. Orică e sus, orică e jos. Acum, stai să scoate IMEI-ul ca să vedeți. Deci la un moment dat suntem pe daily, Bitcoin trebuie să facă ceva. Deci ori merge în sus, ori merge în jos și sparge. Una din două, deci nu poți să stea la infinit pentru că îi se gata șina pentru trendul Bitcoin, după cum vedeți, șina pe care merge. La un moment dat, trebuie să iau decizie. Deci aici nu există, aici s-a gătat. Trebuie să aibă, să ia o decizie până atunci. Acum, dacă ne uităm în istoric, la fel, pe Bitcoin, niciodată n-a mers până aici, până în capătul șinii. N-a mers până în 14 decembrie. Deși dacă ne uităm, uite, 13-14, pe aici ar fi. Uite, 13 aici, când va fi ședința Fed. Mie mi-e greu să cred că Bitcoin stă așa și doar aici, după ședința Fed, alege sus sau jos. Eu zic că își va alege calea mult mai repede și eu mizez pe în sus. Și acum să reluăm și pentru cei care urmăriți altcoinuri. Mă sfaturi așa generale. Ne uităm, da? Unde suntem pe Bitcoin. Deci, cine a vrut să acumuleze Bitcoin? A fost anul 2022. Deci tot ce a fost din iunie 2022 până în noiembrie, ianuarie, chiar aici la început 2023, a fost cea mai bună oportunitate să vă umpleți sacii cu Bitcoin. Cei care ați făcut-o, felicitări, bravo! Și dacă ați făcut DCA fără că voi știți și așa mai departe, acum ați avea o medie super tare pe Bitcoin, ați fi aproape de bottom, unde am zis de atâta timp, nu mai laud, știți video, îl găsiți când intrați pe canal. Acum,
Ce s-a întâmplat tot timpul în istoria pieței cripto? Păi, Bitcoin punea bottom-ul primul și ulterior puneau și altcoin-urile. Și atunci, dacă 2022 a fost anul Bitcoin de acumulare, oare care an era cel mai bun pentru acumularea altcoin-uri? Cred că v-ați prins deja, 2023. Mai ales din vară, uite că se potrivește, din vară până în toamnă, ați avut timp să luați altcoin-uri într-o veselie. Care ați fi vrut voi? Care vă plăcea? Că vă plăcea EGLD, că vă plăcea DOT, că vă plăcea Solana, că vă plăcea ce vreți voi, Matic, inteligența artificială, acele au avut bottom-ul odată cu Bitcoin. Din păcate. Deci acolo n-am putut să le nimerim, să le potrivim. Și atunci, Dane, ok, am greșit aici, n-am luat Bitcoin. Acum avem o conversație virtuală eu cu voi. Aici n-am preluat altcoin-uri că nu, am tot urmărit pe X și Y, nu mai zic cine și hai că facem la un loc, că mergem nu știu unde, n-am luat nimic sau am luat foarte puțin și sunt cu 60% în cash, 70%, 80% și stai acum, stau și efectiv mă, nu mai pot de nervi. Când mă uit și văd că tot în sus, tot în sus, tot în sus, imediat nu uităm și pe niște altcoin-uri. Nu mai pot, deci ce fac? Intru acum, fac FOMO, nu fac, aștept, ce... Era să zic o prostie. Fac. Păi. Deci n-ați luat Bitcoin aici. N-ați luat altcoin-uri aici. Și acum suntem aici. Deci când uităm pe piața și unde este Bitcoin, e sus. Unde este următoarea rezistență? Zona de 43.000 și mai are aici buzduganul adevărat la 48.000. Acum. Dacă ne uităm în istorie și punem așa ca un puzzle fiecare bucată ce a făcut Fed în trecut, cum a reacționat Bitcoin, cum a reacționat S&P, cum se întâmplă în piețe înainte de pivot, cum cei de la Fed încep să fie nu aroganți, așa, lăudăroși și ei zic că văd un soft landing, că nu văd recesiunea. Asta a făcut și domnul Jerome Powell. La ultimele ședințe n-a mai vorbit deloc de recesiune. O dădea așa că e încrezător că o să avem soft landing, la fel a zis și, dacă ați ratat video-ul meu din trecut, Ben Bernanke, prin 2007, când a venit criza aia cu creditele subprime și în 2008, vai de steaua noastră ce ne-am prăpădit. Și atunci, dacă stai așa și le potrivești și faci așa un scenariu, dai seama că nu știe nimeni viitorul, ar trebui în continuare să avem creștere pe Bitcoin până la pivot, după aia, dacă se respectă istoria, facem un crash din ăla de poveste, intră America într-o recesiune și după aia cade S&P, tot așa cade, cade, dar nu cade o lună cum a fost sau o săptămână, două, trei săptămâni la COVID, pentru că acolo a fost ceva excepțional. Cade câteva luni, pune bottom-ul, pune low-ul, că nu cred că S&P mai face un bottom sub ce a avut și pune un low, poate prin toamnă, poate prin iarnă, poate prin anul următor. Și atunci, în teorie, și Bitcoin a trebuit să corecteze și că ajunge nu știu unde. Și atunci, din punctul meu de vedere, în acea perioadă, trebuie să fiți foarte, foarte atenți. O să apară iară din nou, o să prindă putere toți urși de pe Twitter, de pe YouTube, toți. Bro, v-am zis eu, v-am zis că vine și corectează, o să vedeți candele de corecție, dacă se adevărește scenariul cu recesiunea, v-am zis 18.000. 9.000, o să-i vedeți cum o să urle tot, o să fie tot mor, mor, așa, nu, cred că așa face ursul, că nu l-am nimerit niciodată în pădure. Și atunci, din punctul meu de vedere, este ultima voastră șansă, cei care aici n-ați luat Bitcoin, n-ați luat altcoin în 2023, în 2024, dacă nici atunci nu acumulați pe dump-uri mari și să nu înțelegeți greșit că altcoin-urile vor face bottom, bottom-uri noi, nu. Marea majoritate care au pompat deja nu vor face încă un bottom, dar vor face un higher low. Și atunci, dacă și atunci iar stați în cash, ce pușca mea să vă mai zic, chiar vă merita soarta. Nu vă spărați pe mine, dar piața v-a dat o șansă în 2022, luați Bitcoin, că după aceea îl schimbați pe altcoin-uri. Sau îl țineți, fiecare ce abordare are. 2023, de câte ori am tot zis și am făcut videouri, eu iau în fiecare lună Solana, că eu vreau să o aduc la locul 2 și am luat și la 20 și la 18 și la 16 și la 22 și la 19,58
Luam ca un bare bag în fiecare lună. Stai, mă, că mi-am mutat asta. Acum, mai cumperi, acum revenim, mai cumperi Solana sau un altcoin care deja e la 60 de dolari, fix, pix, mi se rupe de Solana și orice altcoin pe care eu l-aș fi vrut să-l acumulez dacă e deja la 8x din bottom. E scump, frate, e scump, nu vreau, nu mă interesează. Și atunci, voi trebuie să vă faceți planul. Ok, mai acumulați, nu știu ce monedă, X, care s-a dus 10X. O așteptați în 2024 la corecție, dar mare grijă unde așteptați. Nu vă așteptați că o prindeți pe aici sau pe aici. Multe vor face higher low, dar va fi, din punctul meu de vedere și la ce mă uit în istorie, ultima oportunitate să intrați la prețuri bune long term. Că voi vreți Solana la 8, că voi vreți EGLD la 12, la 16, că vreți DOT la 3 dolari. Nu o să le vedeți, dar nu o să vă placă când poate cumpărați la un preț mult mai mic. Acum problema care este pe altcoin-uri. Frate, dar unde o să fie când o să vină pivotul ăla? Cumpăr acum și aștept pivot, vând la pivot. Ce fac? No, toate aceste strategii le-am discutat marți aceasta pe live-ul cu Membi și acum trecem la altcoin-uri. Începem în forță cu monede de gaming, două jocuri. Începem prima dată cu Illuvium. Dacă vă interesează, găsiți și pe canal. Am făcut un video despre fundamente acum câteva luni. Acum, dacă sunteți curioși ce ai desenat Dane pe acolo, e de pe un live cu membrii, din ce țin minte. Și conform istoriei le povesteam că și cel mai mare shitcoin, orice rahat de monedă, a dus cel puțin până în 0,0.236 pe Fibo. Și atunci calculam eu pe Illuvium șanse mari, probabilități să ajungă cel puțin la 480 în bull market. Acum pot să și șterg, ați înțeles explicația. Și acum ne uităm pe price action, punem EMA-urile și ne uităm. Ce a făcut Illuvium de când l-am, oho, de când l-am mai prezentat eu pe canal? Ne uităm față de all time high. Cât a avut, frate, aici 98% aproape. Acum vă dați seama. Care era riscul? Și risk reward la minus 98% dacă voi v-ați făcut research și vreau să acumulați monede de gaming. Acum, pe bune, la minus 98%. Era clar că era de acumulat. Să faci DCA, nu trebuia să nimerești. Puteai să iei minus 97, minus 98. Păi da, Dania, dacă se duce la minus 99. Dacă la minus 99,5. Dacă se duce la minus 100% și nu știu cât. Ce cauți în cripto dacă ai gândirea asta? Cred că vă dezabonați mulți azi după video ăsta, dar credeți-mă, nu vreau, nu vă cer, nu vă încerc să vă fac să înțelegeți că după un discount sau la un discount foarte mare pe altcoin-uri care au fundamente în spate, vă dați seama, ați văzut cum arată jocul ăsta, arată excepțional. Vă dați seama, la minus 98%, frate, faci DCA ca berbecul, cum făceam eu pe Solana la minus 93-94%. Acum, să zicem că n-ați făcut. Nu uităm la preț. Ce a făcut? Ți-a făcut niște pump-uri de toată frumusețea, ți-a spart și acum ce face? Îți testează și ține momentan, rămâne de văzut cum închide. Stai că nu mi-am desenat eu bine, mi s-a mișcat linia. Aici e linia. Și momentan ține. Și dacă închide așa duminica aceasta, peste 107,43, înseamnă că vrea mai sus. Acum, totul are legătură, analiza, să țină această zonă. Dacă o pierde și închide sum, vă dați seama că corectează și merge spre zona cealaltă de 74. Acum, intermediar, primul suport adevărat va fi la 90. Acum, hai să ne uităm cât a pompat moneda asta de gaming. Din bottom, unde poate v-ați aștepta că merge și mai jos, și mai jos, și mai jos. Deci am pompat 2,221% și acum e la 179%. Dar față de all time high, e departe de tot. Nu aveți nevoie de all time high pe altcoin-uri. Și dacă de aici voi luați acum, ipotetic, aveți un potențial câștig reward de 5x. Acum, cine e trader, o să vină să vă zică, băi, ești prost, cum să mai cumperi după pump-ul ăsta de 2x pentru 5x?
Du-te, fra, adio, caută-ți alt altcoin, caută altceva, nu mai cumperi, gata, e ratat, adio. Eu nu gândesc chiar așa din punct de vedere ca și investitor. Acum, un investitor, v-am zis, face DCA, se duce în jos, nu știe că e bottom, dar de la minus 90, 92, ideal pe tot ce înseamnă gaming, pentru că aici este o nișă mult mai riscantă, frate, faci DCA și ții de ele, dacă ți-ai făcut research-ul. Acum, m-aș apuca acum aici să bag de toți banii în Illuvium, că l-am ratat la 40, cumpăr de toți la 108? Nu. Dacă aș fi, adică dacă aș fi, m-aș pune în pielea voastră investitor, aș urmări neapărat ce face în zona asta, să nu cumva să-și ia un reject și atunci să meargă mai jos și aș acumula un pic DCA spre zona de 90, că ți-am zis DCA un pic, să fie un piață și ulterior nu mă mai interesează moneda, adică o să am banii deoparte pentru ea ce vreau să acumulez, de exemplu, dacă tu vrei să cumperi Illuvium de, nu știu, 2000 de dolari în acest bear market. Bași 2000 aici, frate, aici e de, nu știu, 200, 300, să faci tu calcule. Și îl lași în pace dacă în continuare face pump-uri, dai seama dacă ar merge și se adeverește scenariul că Bitcoin crește spre peste 40.000, o să tragă în sus și altcoin. Și atunci, dacă se duce în sus, nu știu unde, nici nu e relevant, că ajunge aici, că vine pivot, că nu știu ce. Frate, tu ai media care o ai aici, dacă ți ajunge la pivot, după ce vrei voi, vreți voi, recesiune, bla bla, se corectează, a fost doar o mișcare fake. Taurii au fost măcelăriți, o să vedeți ce o să apară peste tot pe Twitter. Tu continui și îți faci DCA. Ai media, zicem aici, 106 sau 88. Păi dacă ajunge la 72, mai iei un pic sau aștepți, nu știu, 64 să faci scenariu, acum n-ai de unde să știi până unde corectează, dar ideea e că dacă și parcă astăzi mai ajunge aici la 54, eu zic să nu te lăcomești și să aștepți că clar retestează 38, că uite-te odată, 2, 3, 4 ajunge aici. Ia de aici un DCA mare, pentru că s-ar putea în long term băieții deși deja să fie acumulat ce trebuie și aici să-ți facă o structură la nivel macro de low, higher, low. Sper că ați înțeles ce am vrut să vă explic și puteți aplica și pe alte altcoin-uri. Salvăm, trecem la un alt joc. Cred că video-ul ăsta iasă atât de lung, nu știu de ce, este atât de nepovestit. Suntem la Atlas. Star Atlas. Tot un joc celebru de pe Solana. Acum, dacă ne uităm aceeași, deci toate altcoin-urile au bubuit peste EMA21. Și moneda asta este pe trend ascendent. Se vede clar pe grafic. Ma, unde suntem? În zona de rezistență. Nici măcar n-am avut timp să trasez. Dar deja am văzut că vă pricepe și voi. Ia uite frumos. Asta cât a pompat când comparăm cu Illuvium. Mai mult. Unde se m-a făcut 3x, 4x. Na. Sper că ați luat partea de jos, cei care ați vrut să acumulați moneda asta. Pe acum, dați seama, e sub rezistența de la 006253. Prima zonă de suport pentru mine ar fi clar zona aceasta. Tot ce începe de la 0,0045 până la 0,0336. Aici, dacă voi vreți să aveți foarte, foarte puțin, un pic acolo, 50 de dolari, 100 de dolari, efectiv, ca să pui capul noaptea pe pernă, liniștit, bă, am un pic, dacă se duce mai jos, mai iau, dacă nu, AE, puteți lua puțin, acum să iei chiar aici după 4-5x, dai seama că e FOMO și nu e bine long term. Dacă voi v-ați făcut research și vă place ceea ce dezvoltă și din ce văd așa se lucrează intens la joc, dar toate jocurile în spațiu cripto încă sunt așa într-o fază incipientă, nu e atât de simplu cum pare să lansezi un joc cu adevărat. Și ce te interesează pe moneda asta e neapărat să țină și să nu închidă sub pe weekly sub 003669, exact zona asta. Aici ar fi un trend schimbare, adică un trend ascendent pe moneda asta dintr-un high, lower, high, lower, high și mai departe low, lower, low, lower, low. Aici deja ți-a făcut un low și de aici ți-a făcut deja un higher, high, higher, low și așa mai departe. Schimbă structura de trend, dar totul are legătură dacă ține long term această zonă.
Acum, dacă vă interesează care ar fi, Dane, cel mai bearish scenariu pentru moneda asta, merită să o acumulezi sau nu, trageți și voi în Fibonacci, uitați-vă la 0.236, 0.3 și ce mai pe acolo și acolo ar fi cel mai bearish scenariu. Acum, dacă proiectul livrează și are hype, dați seama că sunt șanse mari să ducă mult mai sus. Salvăm, mergem și la IOTA, care a pompat bine de tot cu știrile din Doha, care le-am prezentat ieri în videoul despre știri. Mergem frumos pe grafic. S-a luat frumos aici suport, EMA 21 și după a venit pump-ul monstruos. Unde a dus pump-ul? A dus exact în rezistență, deci așa a luat și un mic reject momentan din week. Este această linie de trend din 30 august 2021. De fiecare dată când o lovea, o dată, două, trei, a patra oară și-a luat reject. Acum, ce e important pe duminică, să țină, să închidă peste 0,2355 ca să ce? Ca să aibă forță, să consolideze și să spargă. Dacă aici nu ține și-a reject, de asemenea o să vină o mișcare de corecție și unde ar fi zona de suport? 0,2053, dăm cu salvare, cred că nu se mai uită nimeni la videourile mele. În acest moment, lăsați un mesaj, un comentariu dacă vă mai uitați încă în această rubrică, ca să zic așa, din video. Mental, suntem aici pe weekly. Cât de frumos a pompat moneda asta, deși era un scenariu, un pattern care trebuia să se spargă în sus. Prima dată, v-am zis de atâtea ori, nu înseamnă că toate se sparg în sus, doar probabilitățile. A spart prima dată în jos, capcană și după aia a venit și pump-ul frumos. Și este aproape de seama, nu mare mult și ajunge la high-ul din 17 iulie 2023. Hai să vedem cât mai are până acolo. Ce, frate, 9,21%. Acum, pe bune, cum să cumperi? Deci, clar că n-ai ce să cumperi aici când ți se duce la high-ul dinainte. Și atunci, ce pușca mea facem, Dane? Păi moneda asta e pompată, cred că bine de tot. Stai să vedem. Ba, nu e pompată bine de tot. Doar, uite, mă păcălesc candele. Păi, așteaptă, frate, o corecție, ceva. Dacă nu ai, o aștepți mai târziu, dacă nu chiar poți să ții alte monede. Zona de 0,4689 ar fi o zonă bună de reversare și să intri în ea. Și dacă nu, și dacă totuși vrei și vrei și vrei, dai seama, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 candele verzi. Seama, nu, asta înseamnă FOMO aici, să cumperi pe mișcarea asta și aici în vârful ăsta, care e deja la 9% față de high-ul din iulie, e FOMO. Uite, scrie aici, FOMO, să cumperi aici. Așteaptă o corecție, măcar de 10-20%, cât ar fi unde am zis eu acea zonă. Dacă ar ajunge acolo, ar fi, uite, 14,54%. Uite, 15%. Credeți-mă, 15% pe un altcoin e nimic. Vine oricând. Gala, tot așa, pump frumos. Și-a luat reject din linia de trend, unde a luat odată reject în 30 ianuarie 2023, a mai luat în 10 aprilie și acum încă o dată a luat în 27 noiembrie, dar dacă ține și pare că luptă și ține zona aceasta de suport până duminică 0,0250, are șanse aici să consolideze și să spargă mai sus. Următoarea rezistență va fi la 0,0294 și dacă și acolo nu opresc urșii, 0,0378. Acum, prima zonă de suport, în caz că, să zicem că nu are forță, să ducă mai sus, ar fi 0,0275. Pentru cei care doresc să acumuleze aici, a stat, cât a stat? A stat o 3 săptămâni și pe aia s-a dus. Dacă revine aici, cei care n-ați apucat să luați zona de jos, puteți face mic DCA, cei care încă mai credeți în ecosistemul Gala Games. Salvăm. Trecem mai departe. Următoarea monedă, CHZ. Hai să vedem cum arată graficul, unde ar putea să ne intereseze. Și-a luat prima dată reject. Și acum corectează din zona de 008495.
este momentan sub EMA 21, deci dacă închide cum este acum, nu-i de bine. EMA 21 pe weekly este 0,0745. Ideal ar fi să țină peste, ca să avem o mișcare, cum am mai tot desenat. De fiecare dată când mergea peste EMA 21 și nu ținea, venea dump. Și după aia reject, reject, reject. Acum dacă ar ține peste EMA 21, ți-ar da semnalul că ar avea mai sus și șanse mari să spargă rezistența de la 0,0835, dar totul are legătură cum închide duminica. Dacă nu are forță să închidă peste EMA 21, care ar fi următoarea zonă de suport, unde v-ar putea interesa 0,06745. Trecem și la Arweave. Să vedem cum arată graficul concurentului Filecoin și ne uităm aici frumos, la fel, și-a luat reject din linia de trend, unde a luat odată reject în august 2022, a mai luat odată în octombrie 2022, încă o dată în februarie 2023 și acum încă o dată a luat reject, deci ar fi a prima, a doua, a treia, a patra oară a luat reject, dar Arweave nu moare, uite, luptă, candela este verde, cât timp ține, hai să nu zic o prostie, zona aceasta 7,66 și închide duminică peste, șanse mari să reîncerce încă o dată, să dea cu capul în rezistența de trend și ieși din candele, uite aici la 8,54 și atunci probabilitățile cresc dacă și Bitcoin continuă să meargă peste 38.000 cum aștept și a cincea oară și Arweave să spargă, să meargă mai sus și atunci rezistențele vor fi 9,48 și ulterior 14 dolari. Salvăm, trecem la Zilica, de mult n-am mai prezentat-o pe canal. Zilica arată bine, hai să vă explic și de ce. Dacă ne uităm la EMA 21 pe weekly, a fost spart, a testat de două ori, acum a treia oară și ține. Deci de trei ori s-a încercat și nu s-a reușit spargerea acestui EMA. Și atunci, pe termen scurt, mă aștept să continue să crească, dar rezistența este în continuare cea din zona de 00234 și inclusiv din rezistența de trend, unde a luat odată reject în mai 2022, odată în august 2022, odată în aprilie 2023 și acum se apropie din nou și atunci se potrivește, se corelează aici și din cum i-am pus eu suportul care este acum rezistență și din această linie de trend și atunci din două direcții îți arată că este o rezistență foarte mare aici, dar conform istoriei orice rezistență cu cât este lovită de mai multe ori, dacă condițiile sunt potrivite și momentan asta pare în spațiul cripto, șanse mari să spargă și atunci să meargă spre următoarea rezistență de 002839. Acum, dacă de aici nu are forță și închide sub EMA 21, unde ar fi următoarea zonă de suport pentru cei care poate doriți să faceți un mic DCA, în caz că ați ratat mai jos, ar fi 0,018. Salvăm și aici, mergem la următorul altcoin, AKT. Am văzut că e destul de cerut și pe și de membrii mei de pe grupul Telegram. Scoatem IM-urile și ne uităm așa cum avem eu desenul făcut. Este un canal, acum e aproape paralel, e un pic aici așa lărgit, care se face higher low și, adică higher high și higher low. Acum, când punem IM-urile, evident că este peste, a ținut suport de fiecare dată, a testat, asta e un lucru bun. Testat în 9 octombrie a ținut, testat în 16 octombrie a ținut, testat în 30 octombrie a ținut, pump, a retestat din nou în 13 noiembrie a ținut, iară pump. Atunci se îndreaptă spre rezistența aceasta de, din linia de trend. Aici rămâne de văzut dacă își va lua încă o dată reject și după aia să coboare sau va sparge. Acum, ce e important, cât timp ține acest pattern, ca să zic așa, și dacă ar corecta, să zicem, și vine și ține aici, continuare poate să meargă tot mai sus, deci până nu sparge zona de 0,82, dar prima dată EMA 21 care e la 1,08, trendul în continuare este ascendent. One inch,
unul dintre cele mai tari agregatoare de DEX-uri din spațiul cripto. Momentan este în corecție. Ce e important de văzut, dacă ia suport și ține la 0,32, unde este EMA 21, dacă ne uităm așa în istoric, de fiecare dată când încerca să stea peste EMA 21, când ne uităm aici, la un moment dat nu reușea reject, mai încerca reject, iar reject, acum a spart frumos, a stat cât una, două, trei, patru, cinci săptămâni și a luat reject din rezistența de la 0,38. Deci dacă ține pe EMA 21, chiar și un pic mai sus, la 0,3311, șanse mari să continue să-și revină, să facă de aici un bounce și să dea cu capul de rezistență de la 0,38 încă o dată, să o spargă și după aia să vedem ce reacție va avea din această rezistență de trend, unde a luat o dată, două, trei, o reject și acum să vedem dacă a patra oară va avea forță să spargă. Deci urmăriți zonele respective. Hai să vedem Engine Coin ce face. Să vedem ce am mai zis eu în trecut când am analizat moneda asta. Ce am zis că dacă ajunge în zona asta, în acest cadran, a scris cât am putut eu de frumos, buy, adică cumpărați, zonă foarte bună, long term. Sper că ați cumpărat. Acum, dacă ne uităm, zona de rezistență a funcționat și a luat o dată, două, trei, de patru reject din zona aceasta de la 0,31 până la 0,33, dar faptul că stă peste EMA 21 și dacă închide duminică peste 0,2776 îți arată că vrea mai sus și să încerce încă o dată în rezistența care v-am zis-o și în aceasta de trend. Și atunci din două direcții îți arată că este o rezistență puternică, dar și faptul că ține peste EMA 21 la fel e un semnal foarte puternic. Taurii sunt în control și încearcă a doua, a treia, a patra oară să spargă zona aceasta. Și cu cât încearcă mai des, știți deja, cu atât probabilitățile cresc, să o spargă. Prin urmare, urmăriți duminică cum închide și caz că vă interesează proiectul și doriți să acumulați. Dacă mai ajunge în zona de 0,2364, eu zic să luați destul de mult, cei care ați tot aștepta mai jos. Acum, și aici, pe EMA 21, dacă vreți să faceți doar un mic DCA, că vi-e frică că rata și merge în sus, merge, dacă gândiți ca investitori și bani mai băgați doar pe dumpuri. Salvăm, mergem și la Storj, este o monedă tot așa concurentă a celor de la Arweave, pe partea de stocare descentralizată. Și acum ne uităm frumos, scoatem și EMA-urile, care ce frumos EMA 21 merge spre rezistență și o să ia suport, care deja e suport, adică zona de 0,53 până la 0,49, scoatem EMA-urile să se vadă și cum arată această monedă. Similar cum, deja știți, cum a mers LINK, cum a mers Solana. Analiza tehnică e în teorie simplă, nu? Suport aici, uite, a luat, a testat, pump. Aici e zona de rezistență și a luat reject o dată, două ori, după aia ce ai fi zis? Păi e tot rezistență, nu? Dar ce s-a întâmplat? Cum am zis? O dată, două, trei, patru, cinci, șase, șapte, a opta oară, probabilitățile înclinau că va sparge și atunci toți cei care vreți să fiți și investitori și trader, că vând aici, recumpăr aici, vând aici, recumpăr aici, uitați-vă. Vă rog eu, vă sfătuiesc prietenește, de câte ori și-a luat reject din zona respectivă, dacă vezi că deja a luat o dată, două, de atâtea ori, nu mai risca pentru că riști să te spulbere cum a fost aici. Se duce în sus și rămâi pe din afară. Acum, dă seama că este o corecție normală, banală, după o candelă de o săptămână de... Deci, într-o săptămână ți-a făcut 2x, 115%, numai că o să vină și o corecție. Acum, ce e important, dacă ține la și pare că asta vrea, ține la 0,6467, stai să vă și arăt că se vede frumos pe grafic, uite aici zona asta, ba, stai că m-am dus aiurea, aici eram, dacă ține aici, unde a testat odată, a doua oară aproape a ajuns, unde ești mă, unde e mă, uite-l, dacă ține aici, sus,
salvăm, mergem și la un parachain de pe Polkadot, ticker GLMR, ar trebui să îl știți cei care sunteți așa fani, dacă nu mi-a deschis graficul care trebuia. Fani ecosistem Polkadot. Bă, așa ceva, mă, nu vreau. Numai un pic, numai un pic, numai un pic. Hai că acum tot îl nimerim. Da, mă, uite, ăsta era graficul. Și acum, uite, ce linii de rezistență am tras aici cu roșu, groase, cu 3, nu știu ce a fost cu mine. Deci, ai un pattern care este un canal paralel descendent care se sparge în sus. S-a spart, ți-a testat de 2 ori și acum frumos vrea să țină mai sus, nu vrea să mai ajungă încă o dată la 0,25, unde deja a ținut săptămâna trecută. Și ce e de urmărit? Zona de 0,26 pe la închiderea de săptămână de duminică. Acest EMA21 o să crească, o să ajungă în câteva săptămâni exact unde este suportul la 0,25-29, acum el este la 0,24-23 și se duce, dacă nu sparge zona asta, spre rezistența frumușică de la 0,31 și ulterior, dacă are ceva în pantaloni, la 0,42, salvăm. Hai că mai avem numai 3 altcoinuri. Am zis să fac mai multe astăzi că, na, dacă e și o zi liberă, poate aveți timp mai mult să vă uitați și eu am un pic mai mult timp, doar diseară mă duc la niște onomastici de Andrei și așa mai departe. Suntem pe TRB, Teller, care este concurentul cel de la Chainlink. Ce frumos, uite cum arată. Și acum se duce, ar trebui să testeze, în teorie, 72,75, dacă aici ține, ar fi în continuare în sus, arată foarte bine graficul. EMA21 este la 56, este în creștere în câteva săptămâni, poate 2-3 luni, va ajunge exact în zona asta la 75 și atunci va fi o zonă de suport foarte, adică mult mai importantă. Să acumulăm aici, până la urmă e decizia voastră, mie mi se pare că e cam dusă moneda asta. Ideal ar fi să o acumulăm mai jos, dar numai de curiozitate cât a căzut față de high-ul ăsta. Că n-a căzut, a căzut bine, 47%. No, la minus 47%, cei care v-ați săcurit search-ul și credeți că va performa foarte bine, mai ales că are o capitalizare mică față de Link, luați puțin, nu știu, 50 de dolari în zona asta să fiți în piață, dar ideal, din punctul meu de vedere, ar fi 46 de dolari, poate chiar 30 dacă ajunge aici la o prăpădeală în 2024, dar ce trebuie să luați voi în calcul, ce am tot încercat să-i explic cât de bine am putut și dacă vine recesiunea și pivotul și ce toată lumea vorbește, de unde vine. Dacă îți vine, aoleu, să nu ajung prea sus, dacă îți vine pe moneda asta de la, nu știu, zic și eu, mai pompează din 200. Crezi că dacă 200 îți mai ajunge aici la 9 dolari? Exclus, bottom e confirmat. Crezi că mai ajunge la 12? Nici măcar. Și atunci, ca investitor, trebuie să puneți așa într-o balanță. Bă, na. E clar că o să vină corecția. Aia știm toți că nu merg la cer. Nu e bull market-ul acela agresiv, dar până unde aștept să corecteze? Nu cumva o ratez iară, se duce și mai sus? Na. Și atunci, dați seama, aveți deja corecția bună, deci nu e corecția de 10%, aveți aproape 50%. Cei care vreți să dețineți long term, un pic de DCA n-a stricat nimănui, dar doar ca investitor, nu ca trader, să nu ne înțelegem greșit. Cadena, frate, de când am mai vorbit de cadena? Bitcoin killer face și drege, citați cum arată graficul, prăpădeală și acum acest pattern era clar bullish, probabilitățile acum clar, l-a spart, a testat de 2 ori aproape pe linia de trend și a luat reject din esența de la 0,7 și acum dacă pui EMA-ul vezi ceva frumos. Vrea să țină peste EMA 21 pe weekly care îți arată trendul la nivel macro care este la 0,58,2 și am avut două wick-uri cumpărate, acum e a treia candelă și prin urmare dacă ține zona aceasta,
pe IMEI21 și se potrivește și cu analiza din candele. Hai să vă arăt. Uite unde este suportul. N-am dat refresh-ul care trebuia. Este exact sub IMEI21 și atunci este o zonă de suport foarte bună pe termen scurt, toată zona aceea. Oa, nu s-a deschis graficul care trebuia, credeți-mă pe cuvânt, unde v-am zis suport, uite-l aici, e chiar sub IMEI21 la 0.5745, ai din două direcții zona de suport. Și dacă ar fi să continue raliul, prima rezistență așa adevărată va fi la 0.79. Salvăm și ultimul altcoin, suntem la EGLD. Asta nu înseamnă că este ultima monedă ca și importanță, așa s-a nimerit când le-am aranjat astăzi. Să vedem prima dată pe weekly. După pump-ul ăla frumos cu acel exchange, n-a avut forță să mențină, să crească, n-a ținut zona de 45-49. Momentan am avut ceva week-uri cumpărate frumos, deci s-a cumpărat week-ul ăsta exact din suportul de la 39,56. Suntem într-un trend ascendent la nivel macro, asta am scris-o, am zis-o să rămână zona de 38,22 și acum dacă ne uităm pe daily, totuși știu că vă interesează așa și la un time frame mai mic, totul se decide cum închide în următoarele zile, dacă ține peste 43,10, unde este IMEI21, care a fost testat de o dată, două, trei ori și momentan a ținut, deci dacă ține peste această zonă, șanse mari să încerce încă o dată spre zona de 45,57, unde este prima rezistență. Acum, dacă aici așa reject și nu are forță și lumea nu cumpără prima zonă de suport intermediar, când zic intermediar, adică înseamnă că e mai micuț, ar fi la 42,41 și ulterior la 39,61. Și acum, dacă ne uităm la nivel macro pentru investitori, cum arată EGLD, stai să scot IM-urile să văd mai bine. Ne uităm frumos. Stai că am mâzgălit și vedem. Zona de sus a fost o mare capcană pentru Lacom, care au crezut că se duce la 1000 de dolari, nu mai reluăm discuția. Am ajuns într-o zonă foarte bună unde sunt șanse mari dacă ar reuși să crească. Deci totul are legătură cu cât de bine crește EGLD. Dacă ar sparge până la pivotul Fed 68, bottom-ul eu zic că a fost. Dar dacă aici stă și se coiește efectiv și nu are forță și zace pe aici, sunt șanse mari să corecteze bine în 2024. Acum, ca investitor, ce faci? Vinzi aici, ai GLD, călii, nu știu unde mai jos? Eu n-aș vinde chiar dacă nu dețin. M-ar interesa dacă mai corectează, mai acumulez la zone bune de suport. Dacă nu, aștept bull market. Conform Fibonacci, ajunge GLD minim la 235, asta e teoria, și atunci voi trebuie să vă faceți calculele. Dacă, cât, unde mai vreți să cumpărați, proiectul nu e rău, dar nici nu e wow. Mai repet încă o dată, știu că multă lume mă asociază că sunt un hater desăvârșit de GLD. Faptul că am preferat să acumulez Solana în detrimentul EGLD, am făcut-o doar pe baza propriului meu research și fundamente și așa mai departe. Momentan pare că mi-a ieșit acel pariu că Solana e mai bună decât EGLD pe termen mediu și lung, dar cine vrea să fie așa mai diversificat și aveți, nu știu, 2%, 3%, nu știu, poate 5% în proiectul ăsta, veți face bani în următorul bull market. Dacă domnul Beniamin Mincu va ști să țină deoparte comunitatea, să recreeze hype-ul care l-a avut aici, în zona aceasta când s-a lansat prima monedă pe DEX, sunt șanse mari să performeze și mai sus, dar va fi greu. Greu pentru atât pentru EGLD, cât și pentru multe altcoin-uri din ciclurile trecute, pentru că există concurență mare, deja sunt atât de multe proiecte, deja e Celestia, o să fie Avail, sunt o grămadă de proiecte care vin, PIT, pe Oracle, o să tot vină și o să tot vină și toate aceste proiecte o să ia din lichiditatea care ar fi intrat
în mod normal și în Polygon, și în AVAX, și în EGRD, și în NIR, o să se împartă banii a mulți care intră la tot mai multe procente, proiecte. Și atunci e greu pentru altcoinurile vechi să facă all-time high-uri, dar nu imposibil. Și cu acestea fiind spuse, încă o dată la mulți ani tuturor Andreilor, Andreele, vă mulțumesc că mă urmăriți. Pa!